Bun găsit, dragii mei, la horoscopul aferent lunii noiembrie. Înainte de a începe, vă reamintesc faptul că vă sfătuiesc să urmăriți și videourile aferente zodiilor în care aveți ascendentul și luna amplasate în hărțile voastre natale. De asemenea, nu uitați că acest horoscop este unul general, așadar tratați-l ca atare. Dacă doriți analize individuale, analize astrologice individuale, atunci vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi, astfel încât să puteți parcurge acest drum al autocunoașterii cât mai facil cu putință. Vă invit să vă abonați și pe paginile de rețelelor de socializare de Facebook, Instagram și TikTok, unde mă găsiți tot cu terapie prin astrologie. Și de asemenea, dacă nu ați făcut acest lucru deja, vă invit să vă abonați canalului meu de YouTube și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. Așadar, haideți să vedem ce ne rezervă astrele în luna noiembrie. Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Săgetători, și bine ați revenit la horoscopul aferent lunii noiembrie. Vă reamintesc că acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul, descendentul, luna, planetele Marte, Venus sau Mercur, dar și unul dintre cele două noduri lunare amplasate în acest semn zodiacal în hărțile voastre natale. Vom discuta în cele ce urmează despre începutul, mijlocul și finalul de lună. Pentru voi începutul de lună este unul intens, pentru că pe data de 1 va avea loc faza de lună nouă din semnul vostru vecin, respectiv din zodia Scorpion, iar acest lucru va aduce cu sine posibilitatea de a aduce la lumină acele emoții ascunse, acele sentimente reprimate, acele frustrări, acele secrete care au fost ascunse sau care v-au fost ascunse. Pot ieși la suprafață fel de minciuni. Deci mare atenție! De asemenea, pe 2 noiembrie, Mercur, planeta comunicării, va intra în semnul vostru zodiacal, unde va sta până pe data de 8 ianuarie. Așadar, vorbim despre un elan mental, despre un aplomb mental, despre dorința de a învăța cât mai multe lucruri, de a ne deschide către studii, către informații noi, către explorare spirituală, către tot ce are legătură cu psihologia umană, cu tot ce are la bază ideea de cunoaștere, de explorare din punct de vedere informațional. De asemenea, această tranziție a lunii prin semnul vostru zodiacal va aduce la suprafață emoții intense. Pentru voi acest lucru se va petrece în segmentul subconștientului, în tot ce are legătură cu fricile voastre, cu dușmanii ascunși. Puteți constata că sunteți propriul vostru dușman, prin prisma gândurilor voastre, prin felul în care vă comportați voi cu voi. Da? Puteți trăi așa cu un simț critic extrem de dezvoltat, care să vă scadă stima de sine, să vă scadă încrederea în sine, iar acest lucru să se resimtă inclusiv în plan concret, în plan fizic. De asemenea, mare atenție pentru unii dintre voi, fie că sunteți domn, fie că sunteți doamne, poate fi vorba despre o energie feminină care vă privește din umbră, care vă poate pune gând rău, ca să spun așa, care nu are cele mai bune intenții legate de voi, sau poate fi vorba despre o obsesie pe care o aveți în raport cu o femeie din viața voastră, fie că sunteți domn, fie că sunteți doamne, iar această obsesie să stârnească în voi niște emoții intense, niște trăiri intense pe care să nu știți cum să le gestionați, iar acest lucru să se răsfrângă în calitatea vieții voastre de zi cu zi, în sănătatea corpului fizic, în modul în care reacționați la locul de muncă, în familie și tot așa. Totodată se pot pune la îndoială valorile voastre, calitatea modului în care voi gândiți, în care vă exprimați și în care vă comportați. O perioadă în care se ridică la fileu destul de multe întrebări existențiale legate de modul în care voi simțiți practic în viața voastră. Atenție la modul în care comunicați cu partenerii de cuplu acolo unde este cazul. Dacă nu vă aflați într-o relație, mare atenție la modul în care comunicați cu persoanele din grupurile sociale din care faceți parte, pentru că puteți fi interpretați greșit. Adică voi să aveți intenții bune, nu știu, să fiți mai glumeți, să fiți mai... Da? Și persoanele de sex opus să interpreteze greșit aceste manifestări ale voastre.
Puteți avea tendința inclusiv de a fi destul de direcți, de tranșanți, de a spune lucrurilor pe nume, de a fi justițiari, de a face dreptate cu orice preț, iar acest lucru vă poate atrage asupra voastră anumite antipatii. Dacă vă aflați într-o relație de cuplu, pot apărea diferențe de mentalitate, de valori, de principii, inclusiv de idei, da? Să aveți idei diferite, de petrecerea timpului, de a gestiona relația în sine și atunci să apară această posibilitate de conflicte. Deci un început de lună foarte intens pentru voi, dragii mei, un început de lună care aduce destul de multe tensiuni și provocări, dar dacă vă veți asculta emoțiile și intuiția și veți acționa în baza emoțiilor voastre oneste și curate, atenție, lucrurile se pot petrece înspre binele vostru, dragii mei. Mijlocul lunii pentru voi aduce posibilitatea de să înțelegeți că a venit momentul să vă maturizați, iar tranzitul lui Mercur prin semnul vostru zodiacal, care, bineînțeles, formează un aspect de opoziție cu guvernatorul vostru, care actualmente tranzitează semnul opus vouă, respectiv zodia Gemeni, și care, colac peste pupăză, este și în mers aparent retrograd, ei bine, vă cam blochează șansele, oportunitățile de a cunoaște oameni noi sau, de fapt, de a vă mai afla în contexte cu o diversitate foarte mare. Este foarte posibil să simțiți că cercurile voastre sociale s-au limitat, că șansele pe care le aveați înainte de a cunoaște oameni noi la orice pas s-au diminuat. De asemenea, din punct de vedere amoros, nu veți mai avea această atitudine de crai și de seducătoare, ci pur și simplu vă veți da seama că aveți nevoie de ceva consistent în viața voastră și vă veți canaliza cumva atenția pe cineva care chiar este special pentru voi. Mă refer la persoanele care nu se află în relații de cuplu, atenție, da? Și acest lucru să vă pună pe gânduri, să vă dați seama că în interiorul vostru chiar se produce o schimbare majoră de mentalitate, de comportament, de comunicare, de percepții și de principii, da? Așa că mijlocul lunii vine să vă sedimenteze ceea ce deja s-a demarat la începutul lunii. Aveți ocazia inclusiv de a vă conecta mai profund la credințele voastre, pentru că Saturn, marele învățător, care actualmente se află în zodia Pești, tot o zodie mutabilă ca și voi, își reia mersul direct de la mijlocul lunii, ceea ce înseamnă că veți avea noi structuri de gândire, de comunicare, da? Veți simți așa cum s-a produs o maturizare, cum ați mai crescut un nivel la partea aceasta de gândire și de comunicare. Deci un mijloc de lună tot așa intens, provocator, dar extrem de benefic pentru evoluția voastră. Pe final de lună, dragii mei, aveți așa, pe data de 19, între 19 și 20 noiembrie, Pluto, marele transformator, va schimba semnul zodiacal și va trece din Capricorn în Vărsător, unde va sta în următorii 20 de ani. Această influență a lui Pluto va avea impact, bineînțeles, și asupra voastră și va aduce cu sine posibilitatea de a vă conecta mai profund la planul colectiv. De asemenea, pe data de 21 noiembrie, Soarele se va muta din Scorpion în semnul vostru zodiacal, ceea ce înseamnă că vom beneficia cu toții de mai multă voie bună, de bună dispoziție, de conexiune mai profundă cu planul spiritual, așadar o perioadă frumoasă. Și totodată pe data de 26 noiembrie, Mercur, care se află în semnul vostru zodiacal, va începe o nouă perioadă de retrogradare, ultima pe acest an, care va dura până pe data de 15 decembrie. O perioadă de 3 săptămâni în care suntem invitați să reflectăm și să regândim practic lucrurile pe care le-am tot rumegat așa în ultima perioadă. Va fi o perioadă de 3 săptămâni în care să cugetăm, efectiv, să intrăm în introspecție și să vedem ce anume avem de făcut. În cazul vostru, accentul va fi pus pe grupurile sociale din care faceți parte, pe tot ce are legătură cu oamenii din viața voastră, pe cine mai lăsați în viața voastră și pe cine nu. Trebuie să faceți o selecție foarte drastică în rândul cunoscuților, prietenilor, colegilor din viața voastră. Să deveniți mult mai selectivi,
mult mai direct, să impuneți limite, să învățați să spuneți nu, da? Deci cu aceste lecții vine către voi Mercur retrograd. Totodată vi se poate testa partea de corectitudine și de seriozitate la locul de muncă. Atenție că puteți primi anumite propuneri care se pot dovedi, să zic așa, ascunse sau nefavorabile pentru viitorul vostru, pentru reputația voastră, pentru parcursul vostru în cadrul carierei voastre. Deci să fiți cu băgare de seamă la ce vine către voi pe final de lună, dragii mei. O lună intensă, o lună cu foarte multe evenimente importante pentru voi, așa cum v-am zis, este benefic să vă păstrați conectați la interiorul vostru, la resursele voastre, la intuiția voastră și nu în ultimul rând la credință, dragii mei. Acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic pentru toți cei dintre voi care aveți legătură directă cu energia zodiei Săgetător în luna noiembrie. Așa cum v-am obișnuit, am să extrag și câteva mesaje de la cărțile Oracol. Și pentru că luna aceasta îi sărbătorim pe Sfinții Arhanghel Mihail și Gavril, am ales cărțile Oracol aferente acestor doi arhangheli. Așadar, dragii mei, am să încep cu Arhanghelul Mihail, să vedem ce mesaj sau ce mesaje are acesta pentru voi în luna noiembrie. Ia să vedem pentru zodia Săgetător ce mesaj are Arhanghelul Mihail. Ok, a vrut să iasă un mesaj. Wow! A venit timpul să părăsești această situație toxică și nesănătoasă. Iată. Da? Indiferent despre ce este vorba, că este vorba despre o relație, că este vorba despre un context, despre locul de muncă, despre o mentalitate, indiferent despre ce este vorba, a venit momentul să pui capăt acestei situații astfel încât să poți să mergi mai departe într-un mod sănătos. Haideți să vedem acum, wow, au ieșit direct, wow, pentru voi 3 mesaje de la Arhanghelul Gabriel. Pentru tine a venit momentul unei detoxifieri complete, atât din corpul tău, din dieta ta și din mintea ta. Deci a venit momentul să te purifici, să te cureți, să-ți cureți și sufletul, energiile, tot. Dă-ți voie să primești. Deschideți brațele larg pentru a primi binecuvântările și răspunsurile la rugăciunile tale pe care acum Dumnezeu le trimite către tine. Iată cât de frumos! Da? Vine răsplata. Iar cel de-al 3-lea mesaj vorbește despre modul în care îți gestionezi timpul. Învață să-ți prioritizezi toate sarcinile prin intermediul unei liste și nu permite altor contexte să te distragă de la ceea ce ai de făcut, da? De la focusul tău. Așadar, niște mesaje foarte frumoase de la cei 2 arhangheli pentru voi. Sper să vă călăuzească pe întreaga durată a lunii noiembrie și în speranța că mi-ați rămas aproape, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna noiembrie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa!